Sunt un om viu. Nimic din ce omenesc nu mi-e străin. Abia am timp să mă mir că exist, dar mă bucur întotdeauna că sunt. Nu mă realizez de plin niciodată, pentru că am o idee din ce în ce mai bună despre viață. Mă cutremură diferența dintre mine și firul ierbii, dintre mine și lei, dintre mine și insule de lumină ale stelelor, dintre mine și numere, bună oară între mine și doi, între mine și trei. Am și un defect, un păcat. Iau în serios iarba, iau în serios lei, mișcările aproape perfecte ale cerului. Și o rană întâmplătoare la mână mă face să văd prin ea, ca printr-un ochean, durerile lumii, războaiele. Dintr-o astfel de întâmplare, mi s-a tras marea înțelegere pe care o am pentru Ulise și admirația ce o port bărbatului cu chipuri sus, Dante Alighieri. Cu greu mi-aș putea imagina un pământ pustiu, rotindu-se în jurul soarelui. Poate fiindcă există pe lume astfel de vers. Îmi place să râd, deși râd rar, având mereu câte o treabă, ori călătorind cu o plută la nesfârșit pe oceanul oval al fanteziei. E un spectacol de neuitat, acela de a ști, de a descoperi harta universului în expansiune, în timp ce îți privești o fotografie din copilărie. E un trup al tău, vechi, pe care l-ai rătăcit și nici măcar un anunț dat cu litere groase nu-ți oferă vreo șansă să-l mai regăsești. Îmi desfac papirosul vieții plin de hieroglife și ceea ce pot comunica acum, aici, după o descifrare anevoioasă, dar nu lipsită de satisfacții, e un poem închinat păci. E o fertilitate nemaipomenită în pământ și în pietre și în schelării, magnetic, timpul, clipită cu clipită, gândurile mine înalță, ca pe niște trupuri vii. E o fertilitate nemaipomenită în pământ și în pietre și în schelării. Umbra de mi-aș ține doar o clipă pironită, s-ar și umple de ferici, de pălării. Doar chipul tău prelung, iubito, lasă-l așa cum este, răzimat între două bătăi ale inimii mele, ca un tetegru și eu, frate.